Echipa clubului sportiv Reman Zalău a urcat de pe poziția 6 direct pe locul 4 în clasamentul Divizia 1 la volei masculin după ce a învins duminică seara pe propriul teren echipa Sport Club Municipal Universitatea Craiova, gruparea aflată pe locul 2 în clasament înaintea primei etape din returul campionatului. Fără brazilienii Marcos Barbosa și Paulo Veloso în lot, Aurel Vlaicu a început partida cu Vlad Tebieș titular, trăgătorul secund din tabăra campioane, având până acum apariții sporadice în jocurile disputate în acest sezon de formația sălăjeană. Statul partidei a fost echilibrat, cele două formații au mers cap la cap până la primul time-out tehnic al setului inaugural, scor 8-7 în favoarea formației vizitatoare. După un serviciu în afara terenului al lui Ștefan Someșan, pe serviciul lui Vlad Tebieș, zăloane au reușit să se desprindă la 3 lungimi, scor 11-8, iar la cel de-al doilea timp tehnic de odihnă, avantajul a crescut la 5 puncte, scor 16-11, pentru ca într-un final sălăjenii să-și treacă în cont primul parțial cu 25-18. Actul secund a debutat perfect pentru elevii lui Aurel Vlaicu și Ovidiu Macarie. Pofta de joc a lui Peter Noț s-a făcut simțit în jocul zălăoanilor, care s-au desprins încă din debutul setului la o distanță de 5 puncte, 6-1, și se părea că misiunea campionilor va fi una destul de ușoară. Nu a fost însă așa și după 8-4 în primul time-out tehnic, oltenii au reușit să revină și s-au apropiat la un singur punct la cel al doilea 16-15, iar pe final de set au egalat în două rânduri la 21, respectiv 23. Vlad Tebieș și Mihai Gheorghiță au făcut diferența în setul 2 și echipa gazdă a câștigat parțialul la limite, scor 25-23. Dorni să răzbune rezultatul din partida turcă când au fost învinși la Craiova cu scorul de 3-1. Jucătorii grupării de la poalele mese și le-au început în forță și cel al treilea set, pe care l-au controlat de la un capăt la celălalt și pe care l-au câștigat cu scorul de 25-22. Ultimul punct al întâlnirii fiind câștigat de echipa gazdă în urma unui cartonaș galben arătat de arbitrul de scaun Răzvan Lupuțan, antrenorului Danuț Pascu. Eu nu am pus să comentez deciziile arbitrului, în orice caz cred că eu am fost foarte supărat la meciul ăsta. Am într-adevăr am avut o ieșire nepotrivită, dar noi la acel atac pe care l-am contestat eu a călcat jumătate de talpă din linia a doua și jocul a continuat. Asta a fost toată treaba. În urma victoriei obținute în fața echipei din Craiova, CSR Reman Zalău totalizează 19 puncte și a urcat pe locul 4 în clasamentul Divizia 1, după ce VM Tomis Constanța 26 de puncte, CS Unirea Deci 23 de puncte, respectiv SCMU Craiova 21 de puncte.